Conform populă să spunem 3 milioane, 5 milioane, 6 milioane la rămână! Stop! Înțelegem! Să vină genericul, e aici! Și nașul Liviu cu originalul, e aici! Ia microfonul! Negociază! Băi, fraților, ce Mișorel! Vorbesc și la răgăște! Cu Sam! Bă, microfonul, microfonul! Acum țin să audă toată lumea, Angelica. 5 motive de ce vă dă nevastă. 5 motive. Bă, de ce să audă bine? Adică m-am zis. 5 motive de care îmi place, nu? Pentru că este frumoasă, inteligentă, deșteaptă, deosebită și este a mea acum. Și diplomatul de bani unde? Bani, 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 bani! Banii unde sunt? Nașule! Toate banii, în fiecare. Bani! Mi-a fost frică să urmă cu diplomatul după mine. Cât trebuie să dai? Ia muiere, bani! Hai că ne-ai convins să iubește, clar. Dar și eu acum să ne spună de ce o mai ține până așa, să vină la microfon. O fi până așa mică o iubesc? Banii și noi, un lei, mai o tigă de tec aici. Încă una! Încă una! Băi! Păi stai ăla doar pentru mireasă, tu nu lasă-mă să-ți plână asta! Gata! Acum bani! Ne-ai convins, o iubești. Hai, să vă trăiască! Ok? Gata, liber băieți!